Fraților și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom face un videoclip cu Free Fire, cum am făcut și în celelalte episoade, în care vom încerca să facem level 50. Mai am foarte puțin la face level 50, să sperăm că reușim. Haideți să-i dăm drumul. Gata? Nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să dați acolo un comentariu că îl voi aprecia. Îmi pare rău că n-am făcut videoclip, am jucat odată pe aceeași hartă și le-am dat la toți 4 direct cap dintr-un glonț. Nu știu dacă mai am filmarea salvată. Ne luăm un G18. Și cred că de data asta ne bagă cu pro playeri. Simt. Și s-ar putea cineva, dacă nu vine pe aici, s-ar putea cineva să stea și pe casă. Ia uite, bă, nu-i mai nimeresc deloc. Bă, deloc. Cred că e de la caracter. Că am înțeles că dacă joci cu altcineva și așa am văzut, nu da atât de mult pe lângă. În fine. Și am uitat să vă spun ceva. Vă mulțumesc foarte mult pentru suma frumoasă de 33 de abonați. Am reușit în sfârșit să învăț cum pot activa comentariile. Și de aceea v-am spus să îmi dați comentariu că îl voi aprecia. Măcar un headshot dacă nu s-a putut mai mult. Cred că lăsăm tot Deagle-ul. Dacă i-am bătut, mi-a băgat tot cu boții. Câte Deagle-uri spamez vere? Atât de mulți bani. Deci mie. Bine. Dăm și emote-uri. Cred că în runda asta ne vom duce pe acoperișuri mai mult. S-ar putea să fie pe partea cealaltă. Și de-aia am zis runda acoperișuri. Să-i vedem rapid. Și acum coborăm jos și așteptăm să vină. Să mai presupune noi după ei, că lor e prea frică. N-am reușit niciun kill, dar am câștigat. Să-mi joc caracterul și revin. Cât am revenit, l-am luat pe Aloc. Sau cum se spune? Nu știu, nu am idee. Că de atunci mai colectăm și noi ceva. Da, stați puțin. Pe care să-l alegem. Aleg pe ăsta.
Să-mi scrieți în comentarii voi la eventul ăsta până unde ați ajuns. Dacă vă jucați. Dacă nu, eu v-aș recomanda că e foarte frumos jocul. Revenim din meci. Gata, am revenit. E bine că avem Deagle-ul, dar deocamdată nu avem destui bani. Dar o să facem. Prin omorâtul de playeri. Bine. Bă, vă luareți bătaie ca ultimii proști. Și mai este unul care... Au. Care colegul meu las. Acum avem în sfârșit bani de Deagle. Yay! Le luăm și armură. Că sunt periculoși. Suntem cei mai periculoși astăzi. Jucăm hard când încercăm să facem level 50. Dar nu înțeleg de ce se bagă colegul peste kill-urile mele. În cap. N-are ce să-l mai ajute că colegul s-o e în casă. E sus pe casă. Și parcă îl vedem ca sări jos. Dacă nu vrei să cobori de pe casă, te cobori forțat. Nu e pe partea asta, e pe cealaltă. Yes. Vom merge direct pe ei. Ce-o fi să se întâmple, să se întâmple. M-a luat. Și colegul meu stă cu tufișul. Uităm cum ne-a omorât. Ne-a dat-o. Da, am un coleg atât de bun. Stă degeaba. Câștigare și eu runda. Nu mai merge cu Deagle-ul. Trebuie să ne luăm arme mai bune. Ne vom lua un XM8.
Înseamnă că vin pe aici. Cred că cu siguranță nu. Ba da. Bun. Bun. E bun. Nu-i da revive că te tai. Bun. Eu sunt periculos. Vă spun de pe acum. Ce cap i-am dat? Ba nu i-am dat cap. Dar m-am omorât-o. Asta e partea bună. Trongon. Simt că vor veni pe aici. Exact. Bine, mă, bine. Dă-i de tot. Bine, mă. Eu am avut un simț bun. Ma. Bă, Fere, îmi dă din medkit-ul, cum dracu? Fii al dracu de spamagiu, dracu. Sclavule. Dă-l, bă, dracu de prost. Ce sclav. Care fu chimosferiu. Fii al dracu chimosferiu că ăsta. Lasă că te prind eu, fii al dracu. Ce să tragi? Frii al dracu să fii. Că eu când mă enervez. Tu frii al dracu, tu mă omorși. Navița pe ăsta dracu să fie. Uite picărul ăsta. Bă, dar n-am și eu vreun coleg să mă ajute, Vere. Trage, dă-i. Bine, mă. Bine, mă! N-am sclavilor. Ce sclavi sunt, bă.
făcut 30. Foarte bine. Am luat 3 de ăștia. 3 tichete pentru diamant. Haideți să vedem dacă câștigăm ceva. Dar n-avem ce în afară de skin-uri. Da. Asta e. S-ar putea să nu facem astăzi level 50, cred că n-avem șanse. Da, n-avem șanse astăzi. Revenim din următorul meci. Am revenit din meci. E bine că este Deagle. Nebun. Mergem direct pe bătaie. A, m-a luat. Bine, colegul. Revive. Hai și următorul. Zic că te omor eu frumos. Hai, vină și tu, chiar, Rego. Colegul tu. Dar înțeleg, mi se mai blochează butonul de fugă. Luăm Deagle, glue, cască și vestă. O dăm jos că mi îngreunează fuga. Shhh, faceți liniște că vă tai. Unii poate spun că sunt toxic, dar trebuie să te comporți așa cu ei, că altfel n-ai șanse. Hai să-i omorâm. Am pași? Cineva mă așteaptă? Cineva? Au. Mamă, colegul, ce bun ești. Trească tu. Help me. Dă, bă, ajută-mă și pe mine. Fefe. Yes, mă, pe ultima 100 de metri îmi dai revive. Fii al recu să fii.
Bă, măcar îmi dă-te. Da, celălalt este sus. Se ascunde prea bine. Nu, ce prost sunt. Mori dintr-o prostie. Și ăsta e offline. Mamă, pierdem runda asta. Și credeam că câștigăm. E offline, mă, nene. Da, exact. Șanse 0. Bă, dar nu înțeleg pentru ce vă jucați Free Fire dacă ieșiți, bă, din meci. Jucați bere până la capăt. Că alții pierd din cauza voastră. Mamă, ne-am cumpărat o armă de mai bine nu luăm. Bă, Vere, mă ia pe la spate. Ce slab e, Vere. Ce slab. Da, deci au ăștia 2 runde în loc de una din cauza la un prost care nu-i dau numele. Deci trebuie să câștigăm. Dacă jucăm pe Milogeală, joc Rafael. Mergem la risc? Nu, mergem la risc când avem cum să dăm de la îndepărtare. Bă, Fere, cum dracu mă ia? Dacă nu era prostul ăla să mărim din cauza lui, până acum câștigam. Al rău de prost. Mamă, ce prost. Mă, să câștigăm runda, bă. Nu că l-ai pe acoperiș și îl ia pe ăsta.
Banu, jos. Bă, uită-te, bă. Ce prost ești, bă. Se mai poate. Efectiv am niște colegi terminați. Dar terminați. Ei, și acum ăștia vin direct prin față pe noi, ne omoară și s-a terminat meciul. Cred că primul meci care îl pierde când am început să postez cu Free Fire. Da, o luai prin spate ca să zice că n-am nicio șansă. Bă, vere! Cât dracu de HP mai rămas? Cum dracu 100%? Că dracu-i dădui cap! Ia dracu să fii de botul, dracu. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Și nu uitați să lăsați un comentariu. Vi-l voi aprecia. Salut, pa, pa!